Mai puțin de 41% dintre elevi au obținut o notă de trecere la simularea examenului de bacalaureat, informează Ministerul Educației. Notele nu se trec în catalog, dar sunt foarte importante pentru a afla nivelul de pregătire al viitorilor absolvenți. Acesta este procentul real al promovării dacă elevii ar susține examenul acum. Rezultatele simulării arată că ei nu sunt pregătiți suficient pentru examenul maturității. Cei mai mulți au obținut medii mai mari sau egale cu 6 și doar 16 elevi au reușit să ia 10 pe linie. Procentul este îngrijorător în comparație cu rezultatele examenului de anul trecut, când peste 64% dintre elevi au reușit să promoveze bacalaureatul în sesiunea de vară și cea specială.